Bună ziua, sunt Sabin. Vreau să vă prezint un experiment prin care să evidențiez de ce este importantă ventilația și aerisirea unui spațiu. În contextul situației actuale, în care ne confruntăm cu un virus cu posibilitate de transmitere prin aer, devine foarte importantă aerisirea și ventilarea spațiilor. Toată lumea vorbește de acest lucru, însă am vrut să arăt prin acest experiment ce se întâmplă, de fapt, într-o încăpere ventilată sau într-o încăpere neventilată. Am două acvarii în care vom folosi, în loc de aer, vom folosi apă pentru a ilustra mai ușor ce se întâmplă. O sticuță de tuș care reprezintă contaminanții, că vorbim de virus, că vorbim de bacterii, că vorbim de praf, de particule PM10, PM2,5, că vorbim de alergeni, da, din interior. Și cele două acvarii. Aici în stânga am încăperea ventilată. Aceste două racorduri reproduc introducerea de aer proaspăt prin sistemul de ventilație și evacuarea aerului viciat printr-un sistem de ventilație. Și două racorduri de umplere pe unde am umplut bidoanele, da, bidoanele, acvariile acestea, și pe unde vom introduce contaminantul. Haideți să începem să punem, vedem ce se întâmplă în incinta aceasta. Și la fel să facem și aici. O să punem capacul. Mai puțin contează. Aici e mai important să punem capacul pentru a avea o incintă etanșă, da? Racordată doar la partea de sistem de ventilație. Ce se întâmplă? Să presupune că a strănutat cineva într-unul din spațiu. Că suntem la magazin, că e un spațiu, o clădire de birou, suntem într-un birou împreună cu mai mulți colegi, da? Cred că am pus un pic mai mult contaminant în partea asta, dar ideea este foarte simplă. Vom porni sistemul de ventilație și vom urmări ce se întâmplă. Am pus aici un ceas, tocmai pentru a vedea modul diferit în care se comportă incinta ventilată față de incinta neventilată. Vorbim aici de aer proaspăt. Este evident, experimentul este foarte simplu. În momentul în care alimentăm cu aer proaspăt, aer sănătos, eventual filtrat, pentru că toate sistemele de ventilație au și sisteme de filtrare, o incintă, este normal ca în prima etapă să apară diluția, da? Omogenizare, după care eliminare a contaminanților, da? Către exterior. Observăm deja că încep să schimbe culoarea. Aici virusul este în continuare în aer, da? Să presupunem că eu mă duc acum la un supermarket, da? Și acum, nu știu, o oră și ceva a strănutat cineva în fața raftului cu pâine. Nu avem de unde să știm ce aer respirăm. Imaginați-vă că ăsta nu este vizibil în aer, da? E roșu aici, dar în realitate nu putem să observăm virusii din aer, nu putem să ne dăm seama de concentrație de dioxid de carbon din aer, nu putem să ne dăm seama de alergenii din aer, nu putem vedea particulele de PM10, PM2,5. De asta e important să aerisim în această perioadă cu atât mai mult, să ventilăm în mod constant locuința sau spațiul în care avem un sistem de ventilație și, în general, să respirăm un aer cât mai sănătos. Vă mulțumesc! Am revenit după câteva minute, încăperea neventilată, încăperea ventilată. Nu uitați, cea mai simplă modalitate prin care eliminați un virus sau un contaminant din aerul interior este prin înlocuirea aerului. Asta o realizează ventilația. Vă mulțumesc foarte mult!